salutare de la Sultani și azi vă arăt cum să vă băgați moduri. După cum ați putut vedea în primul episod, să avem niște moduri sau nu știu care să pun în să Andreas multiplayer sau mă scuzați sau ăsta. Ok, deci intrăm pe site-ul GTA Online. O să-l aveți link în descriere. E singurul site care nu-ți dă niciun fel de virus, este un număr pozitiv, iar toate modurile au fost date de aici. Și hai să luăm și noi o mașină, o să iau hai Porsche-ul ăsta 911. 2008, vreau versiune mai rău, dar nu problemă. Hai să luăm cu asta. Uite, versiune mai nouă. Ok, GTA 4. Ok, hai că e bun. Hai să lăudăm. Click. Eu o să dau click dreapta și open new tab. Ca să vă mai arăt niște chestii. Uite, doriți să aveți adblock, o să fie o mulțime de reclamă. Până când a fost doar una, dar nu problemă. Cât se încarcă asta, hai să vă mai arăt ce mai este pe aici. Sunt moduri pentru... asta e pentru GTA 4! Nu mă vine încă asta, trebuie să selectăm GTA San Andreas, nu scuzați. Selectăm GTA San Andreas sau ce vreți voi. Am zis, așa, selectăm Cars, da, hai că selectăm Cars. O secundă, revin de lux în suflet. Gata? Deci, hai să alegem și nouă mașină, model to replace. Nu bani și hai Buffalo. Cât de arată. Deci cât de sună. Mașina asta o am pe Phoenix. Uite, hai asta. Click dreapta, open link in tab. Dacă nu vreți să dați asta, să nu dați click dreapta și open in tab, dați pur și simplu click. Bisentingham, Huntley. Hai pe Huntley să ne luăm o mașină și o să fie totul super duper OP. Hai să luăm BMW-ul ăsta X5 sau X6. 6. Ok, revin când deja o să se downloadeze. Ok, deja am revenit după cum putem vedea să mă dat ambele. Adică să o terminat nebunia aia. O să o luăm de aici. O luăm de asta și iar o să o luăm. Așteptăm. Și o să aluăm. Da. După ce s-a făcut domnul ăla cu totul, luăm și dăm click pe 8 pe chestiile astea, pe ambele chestii. Ce să vă spun? Așteptăm un pic, se lansează capacăreu. Ok, deci s-a lansat. Intrăm într-un file pe care l-am luat special pentru toate modurile. Aici mai am multe modele, să vă fac cum știu deja toate modurile mele. Mai așteptăm un pic. Încă un pic. Și încă un pic. Și gata, ar trebui aici să ne apară da, după cum putem vedea, unde apără chestia asta. Dublu click. Apăsăm pe da. Și ne apare o minunată fereastră. Asta putem să dăm jos. Ne apare chestia asta.
Uitați, așa o să arate mașina noastră și asta e mașina pe care o să o schimbăm. Punem unde noi vrem să salvăm GTA, unde avem GTA-ul. Eu l-am în Games. Și uitați, GTA San Andreas. O să-mi instal. Și se instalează în câteva secunde din cauza că vezi se instalează mai greu. Ok, și repede când o să fie instalat. Nici n-am putut normal să pun la pauză când deja s-a instalat. Ok, putem să stingem chestia aia. Intrăm pe a doua. Asta se pare că deja am luat-o. Băgăm iară chestiile astea aici. Dacă vreți toate modurile mele, o să iau și o să le pun în descriere. Adică nu o să le pun în descriere, o să fac un video în folderul și la, dacă o să vreți toate modurile mele, o să vă dau toate modurile astea. Desigur, știu că era unul care nu-l folosesc, că nu pot să intri în GTA din cauza că e foarte mult, da? Deci dacă îmi întrebați ce modul îl folosesc, uitați, nu, ăsta, pe ăsta l-am. Nu mai pun pe că hood-ul meu îmi place. Da, nu, parcă am tot. Da, uite, cred că toate modurile le folosesc fac. Aha, toate. Da, dați Huntley și cum se schimbă mașina. Apăsăm install și revenim când se încarcă. Ok, gata, s-a încărcat. Apăsăm, ieșim. Asta le strângem și ne vedem în joc. Ok, deci am revenit. Sorry, stai, nu se încarcă toate. Așa. Am revenit. O să vă arăt că modurile s-au instalat. Scream Cars, asta și Handliu. Handliu o să cred că l-am schimbat cu BMW X6. Ăsta e Handliu. Super. Numai că păcat că mi-am primit pe Skype să acum ieșim de pe asta și ne vedem /carb Buffalo-ul nostru. Nu! Da, uitați care e problema la el. Eu deja două ori încerc să filmez această parte. Uitați care este problema, că are volanul în partea dreaptă. Și dacă vrei să joci first person, băi, nu o să îți pară așa de... nu o să îți fie așa de confortabil. Deci, oh, da, deci sorry că uneori o să mai... nu o să vorbesc prea mult, dar nu-i problemă, că mă ocup. Ok, deci uitați așa arată Buffalo. E super ok. Game-ul meu capturează ceva, el mai ce-am intrat. Da, uitați așa arată mașinile, după cum v-am arătat că totul se instalează. Dacă vreți să luăm și să satur oamenii care nu știu, să fac o serie doar în care o să dăm raid și toate chestiile astea, apoi nu uitați să apăsați sau pe like și ăla ok, deci asta a fost cam tot, sper că v-a plăcut.